fi domnul Ardeleanu, eu cer. Supun la vot procesul de bal al ședinței anterioare. Sunteți de acord? Împotrivă? Abține. Dau cuvântul domnului primar să prezint ordinea de zi a ședinței. Astăzi, cu ordinea de zi, avem trei puncte, patru puncte. Și anume, proiectul de privind rectificarea bugetului local. 2. Proiect de hotărâre privind transformarea funcției contractuale de consilier comunal în funcția publică de execuție de inspector clasa 1 grad profesional superior. 3. Proiect de hotărâre privind modificarea salariului stabilit pentru personalul care solicita viza de CDP. Suplimentare, dacă sunteți de acord. Proiectul de hotărâre privind aprobarea valorii lucrărilor pentru aumentarea PSI la investiția construirii Bisericii Ortodoxă, nașterea Maicii Domnului și Sfânta Mucenică Sofia, Satulița, Comunacașul de Subatău. Sunteți de acord? Da. Da. Suntem citit acum proiect. Proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului local pe anul 2018. Articolul 1. Se aprobă rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Comunei Cași de anul 2018 la venituri și la cheltuieli cu suma de 49.500 de lei, cum urmează. Capitolul 0702. Venituri din impozite pe grădini, persoane fizice și juridice și terenul se suplimentează cu suma de 29.500 de lei. Capitolul 602. Venituri din impozite pe educație și transport, persoane fizice și juridice se suplimentează cu suma de 15.000 lei. Capitolul 35.02.02, venituri din amenzi, suplimentează cu suma de 5.000 lei. Cheltuielile bugetului local în sumă de 49.500 de lei sunt repartizate astfel. Capitolul 51.02.01.03, autorități executive cu suma de 13.000 lei. Capitolul 65.02.04.01, învățământ cu suma de 5.000 lei. Capitolul 67.02.05.01, cultură și sport cu suma de 4.000 lei. Capitolul 84.02.03.01, drumul și podul cu suma de 27.500 de lei. Se aprobă, articolul 2, se aprobă lista de investiții anexată. Articolul 3, se aprobă contul de execuție la 30.09.2018, la venitul în suma de 4.373.391 de lei, 0,2 bani, și la cheltuieli cu sumă de 3.421.697 de lei, 0,73 bani, cu un excedent de 951.693 de lei, 0,29 bani. Articolul 4. Prezentă hotărâre se comunică pe prefectul județului Batou, primarul Comunei Cașin și compartimentul de buget contabilitate de venituri în termen de 10 zile de la data adoptării de către secretarul comunii. Articolul 5. Compartimentul buget contabilitate de venituri și agenții publice va duce la devenire prezenta hotărâre. Deci, este vorba deci, cheltuielile este vorba. Suferatul Sorori Daniel, primarul Comunei Cașin și ordonator principal de credite, propun rectificarea bugetului local pe anul 2018, după cum urmează. Se majorează venitul bugetului local cu suma de 49.500 de lei, după cum urmează. La TVT, persoane juridice cu suma de 10.000 lei, gândire de persoane juridice cu suma de 10.000 lei, amenzi cu suma de 5.000 lei, TMT persoane fizice cu suma de 5.000 lei, clădiri persoane fizice cu suma de 10.000 lei, impozite în extraordinar cu suma de 9.500 de lei. Se majorează de fiile bugetului local cu suma de 49.500 de lei, după cum urmează. La autorități executive cu suma de 13.000 lei, din care 9.000 de lei indicator comună, 4.000 de lei achiziții calculatori impozite și taxe. La sport, suma de 4.000 lei pentru participarea echipei de copii la Cupa Statului, organizată de AFIR Iași. Drumul și podul cu suma de 27.000 lei pentru agenție lavă, zăpadă, bună, zăpadă. La învățământ, suma de 5.000 lei pentru schimbat pompa centrală termică. De la școala de la Cașin, s-a schimbat pompa de la centrală și mi-a trebuit la doamnei directorii 5.000 de lei. Și noi vom spesiona și noi cu 5.000 de lei la școală ca să poată să-și facă aia. Indicatorul este vorba la care comun s-a luat un indicator 3 metri înălțime, de minus, cum a văzut că au luat în comun. Colo României, cu bine atent că a văzut că la sus atunci în accidentul respectiv. Partea proastă e că cel care a distrus indicatorul
A dat o asigurare. Asiguratorul plătește, dar asiguratorul poate să-i plătească nouă, că noi nu avem bunul respectiv inventat. A fost făcut cu timpul fost primar Gustav, a fost făcut cum a fost făcut, nu e inclus inventarul în domeniul public, așa că mai așa și ar conveniență. Asiguratorul zic, da, la asigurat, dar atât și unul urmat proprietății acelui bun. Și acum vom cumpăra acest indicator, un indicator de genul cu care v-am zis, va fi introdus în domeniul public, ca să fie acum eu și vom nota acum lucrul ăla, până am trecut să desfințăm tot acolo și vom nota pe ăsta nou. La fotbal, în urmărul iulie, a primit iulie, a primit o solicitare de la Viriaș și trebuie bine că, după să fie primar cel puțin, vreau să consiliez, nu ai avut foarte mult timp proiecte europene prin la Viriaș, foarte mult investiții, asfaltări, drumuri, terenul fotbal, coturi, ceva să pune pe aici. Iar cei de la TIR Iași ne-a solicitat să facem parte și noi într-o competiție de fotbal. Cu pasa de Sumești, prin care fiecare comună care a primit invitația, face cu o echipă la nivelul comună. La nivelul județean, fază județean, cheltuielile sunt suportate de către comună, de primărie, iar dacă echipa va ajunge în faza națională, cheltuielile vor fi suportate de Federația Română de Fotbal. Aici este adresa de la ei și tot ce ați spus. Vreau să-l... Vă citesc un pic din regulamentul competiției. Sunt copii de la Cașin, vom face un volon de echipament pe care va fi scris pe piept primăria Cașin, iar pe spate comuna Cașin. Deci nu vorbim... Bun, și care e temeiul legal pentru care noi suportalizăm? Adică, având în vedere ultimul control de la Curtea de Conturi, da, cu celelalte asociații sportive care au fost discuțiile care au fost... Dar nu este vorba de asociații sportive. Nu este vorba de asociații sportive. Înțeles, este vorba de... Vorba dar de... noi, ca ce venim? Ca sponsor? Ca nu, ce... este echipa comunei Cașin. Noi reprezentăm comuna Cașin. Automat că este echipa comunei Cașin, echipa posibil locală. Cum ar veni, participă în această competiție. Ca să vă citesc aici. Cu pasatele, este o competiție națională organizată de Federația Română de Fotbal cu sprijinul Agenției pentru Finanțare de Edițiuni Rurale, deci AFIR, da, dedicată tinerilor practicanți ai fotbal din mediul rural. Echipele participante reprezintă 70 comune din România. Deci echipa asta e reprezentată cu mâna masă. Nu îi vorbim de asociații sportive, mă, Curacaje sau Viitorul Cursă, care sunt ONG-uri separate, cu statut juridic separat. Asta va fi echipa noastră, comunei Cașin. Și de-aia, în cazul legal, este putem să-i... Combinat de cele două, formă o comună sigură. Nu, este echipa comunei Cașin. Se desfășoară la copii de 8-12 ani, iar deja s-a desfășurat. Dar e temporară, nu-i definitiv. Nu, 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 e o competiție. Care este echipa comunei Cașin, nu echipa... Au câștigat la unii asociații sportive ca să facă o competiție. Nu, da, da, da. Deci nu este echipa unui asociații sportive ca să facă o competiție legii 350 sau legii 69 a sportului. Da, da, da. Este echipa comunei Cașin pentru comuna Cașin, practic și a firul, să face un fel de, până la urmă, un fel de reclamă, localități efective. Noi am fost ca să participăm în această competiție, fiindcă avem stadionul făcut cu fondul AFIR. Stadionul la terasă. La terasă făcut cu fondul AFIR, cu fondul european. E un concurs de centenar. Deja s-a desfășurat prima aici. Au câștigat copiii și acum se duc la următoarea de exemplu, pentru grupe. Într-o fază națională, deci Federația Română de Fotbal va acorda premii materiale sportive echipelor calificate în final. Cu petricouri pentru campioni, medale și titlurile echipelor clasate pe locul 1-4, precum și titlul de campioană națională a echipei învingătoare din finala națională. Premiul locul 1, lotul echipei câștigătoare, pe unul cu antrenorul și primarul comunii de apartenență, ale echipei vor însoți echipa națională de fotbal a României cu ocazia unui partid disputat în deplasare, beneficiind de transport, cazare, masă și acces, la meci, organizat de Federația Română de Fotbal, cu o experiență extraordinară la toți picuri. Deci, dacă vor ajunge pe faza națională, acolo noi nu vom mai cheltui niciun ban, vis-a-vis ce ziceam, transport și vor cheltui și vor da niște premii. Deci copiii se poate merg la o mici echipă națională, deci este vorba, din coadă mă repet, de echipa comunii Cașin, nu este vorba de o echipă ar fi ideea a unei idei cu ceva timp, cu ceva timp, da, da, da. La punctul 2 am să prezint eu despre modificarea calității postului de consilier 1A prin transformarea acesteia în funcția publică de execuție din specialitatea facultatea profesional superior, cadrul compartimentului bugetmentalitate de venituri și achiziții publice, din aparatul de specialitate al primarului comunei Cașin. Vă spuneam la data trecută la ședință că s-a primit o petiție.
informație la agenție, la NFP, la București, am să vă dau citire. În cadrul Agenției Naționale a Funcționarilor Publice a fost înregistrată petiție prin care a fost contestat concursul organizat de Primăria Comunei Cașin, județul Bacău, pentru ocuparea funcției contractuale din consilierul UA în cadrul compartimentului buget, contabilitate, venituri și achiziții publice. Potrivit documentelor anexate petiție și informațiilor publicate pe site-ul Primăriei Comunei Cașin, județul Bacău, rezultă că postul de consilierul UA la compartimentul de contabilitate, venituri și achiziții publice din cadrul Primăriei Comunei Cașin, județul Bacău, nu este o funcție publică în înțelesul legii numărul 188/1999 republicată, cu modificări și completările ulterioare. Din analiza bazei de date, cuprinzând evidența funcțiilor publice și a funcționarilor publice din cadrul Primăriei Comunei Cașin, județul Bacău, gestionată de Agenția Națională a Funcționarilor Publice, în temeiul articolului 22 aliniatul 1 litera I, coroborat cu articolul 25 aliniatul 1 din legea numărul 188/1999, rezultă că în cadrul compartimentului buget, contabilitate, venituri și achiziții publice, au fost stabilite 5 funcții publice de execuție. La nivelul fiecărei autorități sau instituții publice, funcțiile publice se stabilesc potrivit articolului 107 din legea numărul 188/99, prin raportare la activitățile care implică exercitarea prerogativelor de putere publică, enumerat în cuprinsul articolului 2 aliniatul 3 din același act normativ, de către conducătorul acesteia, Agenția Națională a Funcționarilor Publici, având atribuția de a viza structura de funcții publice transmisă în acest scop. Funcția de consilier 1A în cadrul compartimentului buget, contabilitate, venituri și achiziții publice al Primăriei Comunei Cașin, județul Bacău, nu se regăsește între funcțiile prevăzute articolului 6 litera A din legea numărul 188/99, cărora nu li se aplică prevederile acestui act normativ. Față de cele de mai sus, în temeiul articolului 22 aliniatul 1 litera C din legea 188/99, solicităm să transmiteți cu celeritate Agenției Crișa, locului de consilier 1 din cadrul compartimentului buget, contabilitate, venituri și achiziții publice, în vederea analizei incidenței dispozițiilor articolului 111 din același act normativ. S-a transmis fișa postului la agenție și s-a... Deci v-am spus că am primit telefon să transmit hotărârea din Consiliul Local, pentru că articolul 111, la care făcea referire, spune așa. Autoritățile și instituțiile publice care au prevăzut în statele de funcții postul de natură contractuală, care presupun exercitarea unor atribuții din cele prevăzute la articolul 2 aliniatul 3, au obligația de a stabili funcțiile publice în condițiile articolului 107. Persoanele încadrate cu contract individual de muncă pe perioadă nedeterminată în posturi de natură contractuală care au fost aduse ca funcții publice vor fi numite în funcțiile publice de funcție dacă îndeplinesc condițiile prevăzute la articolul 57 și condițiile de vechime în specialitatea studiilor corespunzătoare clasei și gradului profesional al funcției publice. Iar 107 spune că avem obligația de a înștiința agenția. Deci 107 spune așa că autoritățile și instituțiile publice au obligația de a înștiința în termen de 10 zile lucrătoare Agenția Națională a Funcționarilor Publice în oricare dintre următoare situații. Iar la litera C spune modificarea calității posturilor potrivit articolului 111, adică de transformarea funcției contractuale în 107 aliniatul 3, ce spune la Doamnă, e vorba de aliniatul 2. Dumneavoastră face de aliniatul 2. Aliniatul 3 prealabil și obligatoriu în toate situațiile. Da! La care ați prevăzut din aliniatul 1, dumneavoastră ce citiți? Citiți și aliniatul 1. Deci aliniatul 1 este una și aliniatul 2 este altceva. Deci ia uitați ce înseamnă toate. Haideți să vă citesc, să ați vedeți, că ați vedeți și dumneavoastră interpretare. Poate nu știm și să interpretăm cum trebuie, nu? Dar eu ce puine sunt aici, ia spuneți-mi. Da. Da, și dumneavoastră la fel. Da, exact ca să mă enervați de aia. Deci vă spun așa, deci aliniatul 1. La 107. Autoritățile și instituțiile publice au obligația de a solicita Agenției Naționale a Funcționarilor Publice și avizul privind funcțiile publice în oricare dintre următoarele situații.
stabilirea sau modificarea structurii de funcții publice pentru fiecare autoritate și instituție publică în parte, pentru conducătorul de acest în potrivirea Consiliului Județean, după caz al Consiliului Local. Modificarea calității posturilor, litera B, potrivit articolului, asta este adăugat. Reorganizarea activității autorității sau instituției publice. Credeți că e vorba de reorganizare? Nu? Este vorba de stabilirea sau modificarea structurii? Nu. Și atunci asta este la litera 1. Exact. Face parte, ce scrie aici, avizul agenției este obligatoriu în toate situațiile prevăzute la alineatul 1. Deci asta a fost la alineatul 1. Dacă nu ne încadrăm în niciuna de aici, lași ne raportăm. Trecem la alineatul 2, da? Și cum adică autoritățile? Aprobăm fără avizul ANFP? Mergem la alineatul 2. Autoritățile și instituțiile publice au obligația de a știința în termen de 10 zile lucrătoare agenția în următoarele situații. Intervenirea unor modificări în structura funcțiilor publice din cadrul autorităților sau instituțiilor publice ca urmare a promovării în clasă și în grad profesional a funcționarilor publici. B. Transformarea unei funcții publice vacante într-o funcție publică de o altă, cu altă denumire sau într-o funcție publică de nivel inferior ori superior, cu încadrarea numărul maxim de posturi aprobat pentru autoritatea sau instituția publică și în fondurile bugetare anuale alocate. C. Modificarea calității posturilor potrivit articolului 111 alineatul 1. Deci în care situații din cadrul aici? Prima. Asta e pătrea voastră. Deci, dacă sunteți nemulțumită, puteți transmite la agenție, solicitați la Liviu, că nu are și la acest punct. Foarte bine. Este totul dumneavoastră. Tot situațiile precedente care au mai fost. Că nu l-aș schimba tot pentru mă vreau. Știu că venea aviza NFP. Sunteți convinsă? Da. Da? Chiar așa? Deci, modificarea asta a intrat în vigoare la 6 iulie 2018. Modificat. Și celelalte care le-au schimbat organigrama și aveam avizul. Da, păi când sau, când sau, când au fost? Păi mai în câțiva ani, 18, cu câțiva ani, nu? Da. Dar dumneavoastră voi înțelegeți și spuneți. Deci eu mă refer la modificarea asta care a intrat în vigoare de la 6 iulie 2018 cu transformarea funcțiilor contractuale. Contractuale și funcții publice, asta ați înțeles, evident. Da, asta s-a făcut modificarea din 6 iulie anul ăsta, până atunci era... 2018. Cine ați înțeles? A, deci s-a făcut. Până atunci era fost continuat. Și la 6 iulie 2018 s-a modificat. Și v-ați luat atâta cum se întâmplă? Nu, dar nimic a fost prima, lăsa drumul. Dar ați studiat-o mai înainte cu firea plăi. Da, să înțeleg. Da. Dar ați încălzit. Trebuie ce mai departe, da? Proiectul privind modificarea salariului la personalul care a exercitat viza de CFP. Știți că noi am făcut am stat și am avut audit. Auditarul, viitorul în face iar audit pe alte compartimente, am să mă avut tax și impozite și contabilitate. Audit prin auditorii ai Asociației Comunilor de Județ Bacău. Și comunele care au aderat acolo, am achitat o sumă de bani, am avut audit și în baza auditului, chiar suntem cu următoare să schimbă raportul. E mare, eu am spus aici, am ieșit bine, deci am ieșit chiar foarte bine, fără mari nereguli. Singura inconvenientă era la salarii, anume la viza de control preventivă, să finanța preventivă. Privind modificarea salariului de bază pentru personalul cu care exercita activitatea de control financiar preventiv. Consiliul Local Comunei Cașin, va consumi de ședințării extraordinare din data de 31.10.2018, la care face un număr de 10 consilieri din local din cei 13, luând în dezbatere articolul 5 din legea cadrului privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, numărul 153/2017, raport de audiție numărul 278/4.10.2018, tocmite auditorii intern Madalena Ramona Toia, punctul numărul 31. Pe grea de aprobare a primarului comunei ca și referatul secretar și mai departe. Ia să vedem, aveți cum vrei și face, nu? L-ați tot, da? Ca să citesc la...
stabilirea drepturilor salariale. Constatări. UATI a aprobat de ședința Consiliului Local hotărârea numărul 55 din 28.7.2017 privind stabilirea drepturilor salariale conform legii numărul 153/2017 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice. Stabilirea salariilor s-a făcut în baza articolului 11 și 38 de anul 2, litera B din legea cadru 153/2017 prin înmulțirea coeficientului cu salariul minim pe țară. Conform articolului 10 al 3 și articolului 15, salariul se stabilește la vacanța 0, iar pentru personalul care exercita viză CFP, salariul de bază se majorează cu 10%, aferent perioadei de exercitare a acesteia. În dispoziție mai sunt menționată, la notă punct 2, personalul care exercită activitatea de control financiar preventiv beneficiază pe perioada de exercitare a acesteia de o majorare a salariului de bază cu 10%. Include 10% CPP, cu atât stabilește includerea majorului cu 10% contract privitor legal. Deci privirea asta nu bază, apropiată la 10%, da? S-a aportat la... Și acum, vreau să vă uită de costul local, modificarea. Cei care au beneficiat aceste vizite, acest port, este Ticulea Muminița, conjugarul Marcela, din Sumarie. Deci cum a fost acordat? Greșit? Cum trebuia? Deci, da, da. Se apără modificarea salariului de bază, pentru personalul care a reușit în cărțile, deci pentru noi a aprobat la salariul de bază. Asta salariul de bază 2000 de lei, deci a spus că nu au 100 de lei, da? Și a fost acordat la... Întreaga sumă. Da, la întreaga sumă, da. Am înțeles. Da. Adică era stipulată cu printici, deci cei 10%. Da, deci e cam un pic amplificat de detalii salariul de bază. Asta făcea. Da, de exemplu, eu am fost întrebat de ei și am explicat și am înțeles cum am calculat salariul, când am făcut salariul și spune legii spun de multe, funcții de gradație, vechime și mai departe. La un moment dat, legii spune și cu vertical și cu orizontală și unii zice, în funcție de activitate, de performanță și mai departe. Deci, tot ți-i permite lucrul ăsta, ce este în sens? Unul cu aceeași gradație, aceeași funcție, să ai un salariu mai mare decât ăla cu aceeași gradație și funcție, dacă el are în mod să în serviciu și are un volum de activitate mai mare decât celălalt. Eu așa am întrebat aici, aș fi că am întrebat-o corect. Aici, când a fost întrebat, n-a pus mă contrazic, doamne, decât a fost la acest spor CFP. La SL numărul 58/7/2017, privind stabilirea salariului de bază, funcționarii publici și personal contractual, din cadrul familiei ocupaționale administrației, din cadrul primăriei, aparatului de specialitate al primarului și din serviciile publice din subordonarea Consiliului Local al Comunei Cașin, de sub acolo, salariul de bază se modifică astfel. Funcția publică nume și prenume. Conducarul Marcela, inspector superior, gradația 5, salariul de bază 4.614, 10% CFP, înseamnă 461 de lei. Ticulea Numița, inspector superior, studii superioare, gradația 4, 4.568 de euro de bază, 457 de lei, viza CFP. Dițu Maria, client 1A, studii medii, gradația 5, 3.636, salariu de bază, 364 de lei, viza CFP. Cam asta e modificarea. Ce vreau să vă spun? S-ar putea, și siguranță, în 9 decembrie, vom trebui să primim salarii, vom fi nevoiți să primim salarii. Fiindcă, la cifrele estimative care au venit promozate pentru bugetul local, echilibrare și funcționare care sunt la Ministerul Finanțe și Consiliul Județean, respectiv, s-ar părea că vor fi mai mici ca în trecut. Nu mă arăt așa. Pisipă. Nu știu dacă dumneavoastră ați urmărit la televiziune, dar văzut că s-a întâmplat ceva. Ceva în mine. În cauză că a văzut și băncile în formă creditare. Va apeta un plafon de creditare pentru cei din sectorul bugetar. X așteaptă la o scăpere, probabil că nu mai sunt fonduri atât de multe, sau încasările la nivel național nu au fost atât de mari anul ăsta, sau s-au băgat foarte mulți bani investiții, dar la siguranța fondului salarii vom fi nevoiți anul viitor, deci anul viitor să scădem fondul salarii, sau vă gândesc la o nouă reorganizare a instituției. Și o să vin propunerea la dumneavoastră în cedocă să local. Ori o nouă reorganizare, ori o scădere salarii. Ca să putem funcționa pe anul viitor, mai ales cum mai avem și proiecte în derulare, la care trebuie să avem și noi cofinanțare. Vom avea anul viitor, cu siguranță, vorba proiectul de extindere de țel de gază la Poliția și în cazul de mai zic, de țeaua și trebuie să avem și noi bani de cofinanțare. Adică, la biserica,
care i-am promis, cam astăzi vom aproba indicatorii ăștia privind ISU și tot astăzi va fi lăsat se ia electronic cu plăcuri citații, va indica pentru citații biserica. Eu sper ca până ianuarie să vină cu citații, la fel citații, cum ai spus durată ca cum a fost cu drumurile. Și la primăvară să le bani necesari să demărăm lucrurile la aceea biserică, la care i-am promis cu toții, am luat hotărâri de asta să o bucăm în primul public, să o facem în primăria. Biserica va fi acum în Cașă, dată cum în final, în administrarii Bisericii Ortodoxe Române. Așa că, vă zic pe acum, eu o să mă gândesc, o să vă analizez lucrurile CIPS-ului cu doamna secretară, cu doamna contractului și cu siguranță în decembrie vor lua o decizie la aprobarea salariului. Ori de mișurarea salariului, putem funcționa, ori cu o nouă reorganizare a instituției. Și atunci va trebui avizul ANFP. Da. Punctul următor. Privind aprobarea valorii lucrărilor pentru oferizarea creției la investiția construirii Bisericii Ortodoxe, nașterea Maicii Domnului și Sfânta Mucenită Sofia, stat Cristă, Comuna Cașă de Sibatul. Articolul 1. Se aprobă valoarea de 70.938,294 bani, fără TVA, 21.346,57 cu TVA, 90%, a lucrărilor necesare obținerii autorizației PSI la investiția construirii Bisericii Ortodoxe în nașterea Maicii Domnului, Sfânta Mucenință Sofia, sau Poliția Comuna Cașă de Sfatoc, costând în instalație electrică, iluminatul de siguranță și instalație parazărnă și... Articolul 2. Prin autorizare se comunică primarul Comunei Cașă, cu ajutorul bugetului în contrat de mediu și servicii publice, pe care trebuie să facă un termen de 10 zile de la adoptare. Prezenta hotărâre poate fi contestată potrivit prevederilor legii procesului administrativ, numărul 534/2004, cu modificările și completările ulterioare, la Tribunalul Bacău, Sfinția Contencios Administrativ. Deci, e vorba despre obținerea autorizației PSI pentru biserică, așa cum cer normativele. A, nu? Astăzi, sau ieri a fost cu colectivul, nu? Sau nu? Ieri. A trebuit să întâmple catastrofa aia să mă așa și oameni ca să ia măsuri pe toate și pe unul sunt în regulă. Și legislația este supoată și foarte complicată. Dacă ar fi simplificat, nu chiar vreau. Sunt și lucrări absurde. Da. Sunt și lucrări absurde. Deci, acolo, la poliția, nici acum, abia cu a face, mă, să facem un lucru. Deci, unii degeaba la școala poliția, cu avizul. Cel puțin, la un moment dat, vrea să ne dea avizul, fiindcă ia casa numii locul. Casa numii locul e acolo de 56 ani, școala tot la fel. Adică, chiar că a fost în vis-a-vis de pompieri din care de Bacău, sunt și blocuri, cu noi etaje, trebuie să blocuri pe care nu e niciun mediu. Poate să facă unul sub balcon la unul alt. Și atunci, aia ce face? De un bloc, recunosc un bloc, să sunt distanța între ele sau cum face? Poate să plăcă la școala Pisa, nu va mai avea astfel de școală. La fie, a fost prin școlare. Dispensarul la partier, preșcolarii separați acolo unde au ei și la etaj va fi centru de tineret. Posibil în 9 decembrie vom achiziona și toate dotările ca să dăm în funcțiune și centru de tineret acolo. Dar după ce vom face situația asta care au dat-o ei acum, am avut un loc că nu ne-ai pus să facem lucrările care au ridicat o sumă mai mare după 50.000 și așa să ridică la 115.000 sau știu. Ca să facem lucrările care au dat ei. Dar la acolo s-au terminat lucrările. Da, s-a terminat cumva, trebuie să ne facem lucrările. Acoperișorul din față de la intrare, tot așa a rămas neterminat. Ăla l-a fost prins, l-a fost luat pe proiectantul, noi am făcut un proiectant în echipă. O să facem. Primăvară o să facem. Să faceți un acoperiș așa. Da, o să facem. Nu, niște lucruri cu tablă de aia. Un acoperiș simplu, sigur. Simplu, te cuită chestia să facem la două. Da, asta a fost o dată zi, dacă eu... În ce spus, mă grăbiesc, e 9:30, la Fărbunii, plec la Gal, va atunci și de autostrade, plec la Iași, pentru trașa în plantul amului scăvator. Știți să aduce bani. De la Lapsu, unde... de... Pug. La Pug, s-a modificat legislația și ne cere acum studiu istoric. Pulmea, deci am făcut obținerea la Pugului, i-a dat vizul și pentru a da vizul trebuie să facem un studiu istoric în statut din Cașa. În perioada trecută, se vedea proiectantului să treacă în Bug date de monografie. În ce an i-a testat, cum a fost construit bisericii, dumneavoastră și mai departe. Acum nu. Vor un studiu istoric. Da, deci acum a vrut proiectantul să ne facă o solicitare cu sumele care trebuie suplimentate. Plus că la Bug
până acum, ridicarea cubului era contul tarvare, cum ar veni, cum vine cubul, acum nu. Vor ridica de fiecare parcelul ăla. Vă dați seama că s-a făcut o achiziție de ridicare de 19.000 de lei, inițial, deci, cu comunicașii, ridicarea lui. Acum, ca să ridice fiecare parcel în parte, să ridice în plan, scade costurile și cadastrarea și nu v-am face cu asumă, face alți bani. Și am vorbit cu doamna proiectant să ne facă o solicitare cu cheltuielile instrumentare care au apărut în unele implementări, ca să dăm drumul, că la unul este stilul cubul și nou. Dar nu suntem în 2019, cine este stilul cubul? Și nu mai avem. Suntem la foarte multe localități și toți sunt puși în aceeași situație, fiindcă nu mai am făcut inițial când a fost dat cubul, cu șenii nici de vitele, dacă nu mă înșel. Asta a fost suma cu tot. Până de timp, ei au modificat legislația și apoi după o cheltuiere instrumentare care trebuie să fie cum vă sunt local, și ca să poată să-i facă, continuare proiectanță. Da. Vreți să-mi lasă acumându-l? Aș întreba de ceva. Această funcție 1A, de ce ne-a fost folosită până acum? De doamna Comăneci, care a câștigat concursul. Da. Și acum, dacă se transformă, o folosește tot ea, nu? Da. Da, nu va mai fi contractul. Va fi tot funcție 1A. Să nu creează în Ministerul Dezvoltării, dar nu sunt în proces cu creează un ghid finanțare pentru extinderea de sediu gazii localității rurale. Nu, va fi separat pe PNRR3. Deci va fi fix și cu gazii naturale, care în ianuarie va fi publicat. Este un finanțare. Da. Noi, acum am fost cu doamna Măgăreanu, am fost la licitație, procedura ca și un proiectat. Au apărat acum măsurile oferte ca mărișoare, vă spun de peste 100.000 de lei. Și cred că așa vor fi, până la urmă, o să... Dar, dacă 10.000 de lei să găsim mai puțin un proiectant, poate fi. Eu, asta vă pot spune că, dacă dă Dumnezeu să facem și vom face demersul până atunci, să avem o estimare a rețelelor, de gaze, Poița, Poița, Cașă, Vlaș și mai departe, proiectul va fi finanțat în februarie, iarna. Mă duc și curătesc acolo la biserică să vă ajute Dumnezeu dacă faceți treaba. După 14 ani, rețineți-mi treaba anul ăsta, următor, în 16 ani, de când Cașul nu are gaze, pe jumătate. Vreau 2, 3, 4, nu? Hai, voi două, să ne ședim. Cine a pus sesizarea la NFP a grăbit numirea ei în funcția publică. Tu vreau să vede. Da, exact. Un șut în fond a fost cu pas înainte, așa că... Da. Cine... Și a căzut în propria capcană. Deci un centrificator, nu? Da, bine. Da, bine. Sunt încă poții locale, adică sunt în ședința poții locale, domnul avocat. Vă spun eu. Sunt în ședința poții locale. Să rezolv problema. Sau că mâine vor, dar
Poveni. Speranțul domnului, cu vă mulțumesc să vă spunem. Da, să urcăm la vot proiectul de hotărâre la fondul comun. Nu am mai multe de pe stradă, că a fost ridicată. Mi zici că e... A fost... Fătășă. Deje? Fost. A fost. Dar nu l-a ridicat, dar aia zic că l-am lăsat până când are ce să mai ocupă. Până l-a ridicat de la sală. Da, o să ridicăm, vedeți. Domn, dar nu am fost pe cea. Da, eu de hotărâre de la punctul nu are pe pregătiții, privind înregistrarea proiectului local. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Supun la vot proiectul de la punctul 2 de la zi. Proiectul de privind la formarea funcției contractuale de consiliu de numa, în funcție publică de exerciții de inspector la sau unul profesional superior. Cine este pentru? Thank you.